Salutare cooperativă! Știți ce am realizat? Eu încă n-am apucat să o fac cunoștință cu Cooper. Hei, Coop! Ia treci încoa. Da, bine că te dai în spectacol. Ok, el e Coop, e chiar aici pe omorul meu, nu e niciun efect special. Coop este mascota noastră. Bine, e mai mult decât o mascotă, este prietenul nostru animat care are un rol foarte important în ce o să facem astăzi. Un challenge pentru voi, să-l animați pe Coop. Dar mai întâi trebuie să-l cunoaștem mai bine pe Coop. Hei, mă ajut să le explicăm? Coop este mai mult decât o pereche de ochi mișcătoare. Animându-l pe Coop putem învăța animație de personaj mai ușor și mai distractiv. Anatomic vorbind, Coop este o minge. Acel bouncing ball despre care se tot vorbește în animație. Și pe bună dreptate, totul este un bouncing ball. Again, right? Like everything's a bouncing ball. Ok, avem o minge care sare, însă dacă adăugăm și ceva squash and stretch, o să pară ceva mai moale, mai prietenoasă. Mai adăugăm o minge care sare în același timp cu prima, dar dacă o decalăm cu 2 frame-uri, deja l-avem pe Coop care merge. Ochii se pot mișca independent în timp ce sare, astfel încât să pară că merge. Hai totuși să-i punem și pupilele, că parcă arată ciudat fără. Și că tot vorbeam de ciudat. O caracteristică importantă a animației este appeal-ul. Appeal-ul e acel ceva care face o animație să fie sexy, să-ți facă plăcere să te uiți la ea. Uite un exemplu. Dacă îi desenăm pupilele lui Coop în mijlocul ochilor, arată foarte dubios. Dacă le apropiem puțin mai mult, o să arate mai plăcut. Vedem genul ăsta de appeal al ochilor la personaje cunoscute, de exemplu Mickey Mouse. Nu-i așa, Mickey? Așa e, Mădălin! Da, ce-l face fan pe Coop este că se poate transforma în orice personaj, când vrea el sau când vreți voi. Deci aveți libertate totală de distracție. Un alt aspect care îl face pe Coop să fie sexy este line of action. Line of action creează dinamism personajului, exagerând pozurile în funcție de direcția în care personajul se mișcă. Chiar dacă este o pereche de ochi, îl putem transforma în așa fel încât animația lui să fie cât mai interesantă. Coop poate fi un exercițiu foarte bun pentru a învăța expresiile faciale ale unui personaj. În general, expresiile faciale ne indică stările prin care trece personajul și automat ne ajută pe noi, audiența, să empatizăm cu el. Expresivitatea ochilor este crucială dacă vrem să transmitem credibilitate și emoție, așa că și Coop poate trece prin toate stările, dar în cazul lui avem doar ochii care trebuie să transmită emoția. Foarte greu, dar cred că e un exercițiu bun. Să arăți un zâmbet fără să vedem gura? Da, se poate. Frică? Da, cred că se poate și asta. Disperare? Ceva mai greu, dar cred că putem. Cu sprâncenele eu m-am gândit că le poate folosi ca, de exemplu, mâini, atunci când trebuie neapărat să aibă mâini sau bumerang, nu știu, puteți fi creativi. Ok, înainte să putem trece la treabă, trebuie să vă arăt și câteva reguli vizuale. Conturul lui Coop are un rol foarte bine stabilit în anatomia lui. El tremură și este mereu turbulent, niciodată nu are linia curată și statică. Sau există un termen pentru asta în animație, se numește boiling line. Așa cum vedem, de exemplu, la Ed și Eddie. Mă tot gândesc, cum pot să miroasă picioarele dacă n-au nas? O altă particularitate a conturului este consistența lui. De câte ori Coop face mișcări mai ample, mai rapide, conturul rămâne puțin în urmă ca și cum ar avea o haină. Acesta este principiul overlap-ului, animație secundară care oferă textură mișcării. Conturul pleoapei lui Coop depășește linia ochilor ca și cum ar avea 2 linii independente. Dar în același timp trebuie să respecte foarte bine volumul ochilor, care sunt o sferă sau 2 sfere. O ultimă regulă este cea legată de paleta de culori. Conturul lui Coop trebuie să fie culoarea asta și conturul fundalului animației trebuie să fie culoarea asta. Cred că puteți da pauză, screenshot și pick color. Ok, acestea au fost regulile, nu sunt multe, dar e important să avem reguli pentru animația unui personaj pentru a avea un stil unitar în animațiile pe care le faceți voi. Acum, în ce constă challenge-ul? O animație de 10 secunde în care să faceți ce vreți voi cu Coop, libertate totală, poate face orice, se poate transforma în orice scenariu voi îl creați, atâta timp cât respectă regulile personajului pe care le-am prezentat în acest video. E foarte important ca animația să arate ca și cum am lucrat toți la un singur proiect, pentru a arăta ca o producție reală. În animație, a desena într-un stil este un skill în sine, așa că respectând niște reguli simple, ne învățăm și noi să facem asta. În funcție de ce trimiteți voi, eu voi selecta animațiile cele mai interesante și le vom putea folosi în următoarele clipuri din seria cooperativă animației, creditând animatorul și oferindu-i vizibilitate către pagina lui de artist, desigur. Dar cred că cel mai important aspect din challenge-ul ăsta este să expresăm animația cu un personaj simplu și ofertant și evident distractiv de animat.
Animația trebuie să fie în format MP4 la 24 de frame-uri pe secundă. Puteți folosi ce SOP vreți voi. Puteți trimite animațiile voastre cu cub pe adresa de e-mail cooperativaanimații@gmail.com sau un link către video pe pagina de Instagram a Cooperativei Animații. Oh, și era să uit. Matei a făcut un rig și acum îl avem pe cub și în variantă 3D. Pentru cei care vor să exerseze și animație 3D. Și cred că sunt destul de mulți. Se aplică exact aceleași reguli pe care le-ați văzut în video ăsta și pentru animația 3D. Aveți aici un video în care Matei ne explică cum controlăm rig-ul în Maya și de unde îl puteți descărca, desigur. Aștept animațiile voastre, nu există termen limită, acum, nu știu, vreau doar să vă distrați și, bine, dacă nu există termen limită, nu înseamnă că nu trebuie să vă stabiliți voi un termen limită. Încercați să vă setați un deadline, pentru că așa vă disciplinați mai bine să terminați ceva. Pentru că știți și voi, orice artist are problema asta. Începi un proiect, dar e greu să-l termini. Gata cu vorbăria, la treabă să-l animăm pe cub. Ok, până data viitoare, like, share, subscribe, să ajutăm algoritmul, să ajungă video ăsta la cât mai mulți oameni pasionați de animație. Pa!